aparatură modernă la Spitalul CFR din Drobeta Turnu Severin. De curând au fost achiziționate alte 3 aparate. Unul dintre acestea este o cadă galvanică extrem de importantă pentru sutele de mehedințeni care se internează anual aici. A costat 39.000 și ceva, deci jur de 40.000. Asta e cea veche. Am montat boileră că nu făcea față la... Și asta este, că de asta am vrut să luăm una nouă, să o înlocuim. Inițial asta a fost ideea, să o înlocuim pe cea veche cu una nouă. Însă, datorită cererii mari de servicii medicale, de specialitate de fizioterapie, ne-am dat seama că ar fi foarte bine să avem 2 băi galvanice noi. Și atunci am păstrat-o și pe cea veche pentru un anumit tip de afecțiune sau cu un grad mai ușor și pe cea nouă. Urmând ca până la sfârșitul acestui an să achiziționăm încă una nouă și să o înlocuim, să o scoatem complet pe cea veche. O altă baie galvanică va fi achiziționată până la finele anului, când de altfel se dorește dotarea completă a bazei de tratament. Un alt aparat apreciat de pacienți este acela pentru durerile cervicale, lombare, dar și pentru reglarea tensiunii. Este un aparat nou, cumpărat în același timp cu baia galvanică. Cel vechi l-am dus deja la subsol să-l propunem pentru casare anul acesta. Era vechi, avea câțiva ani, iar acesta este unul nou. Vă spune colega mea la ce folosește și... Este foarte bun pentru durerile cervicale, durerile lombare, reglarea tensiunii. Bobina cea mare se culisează, se mișcă, putem regla și la spate și la genunchi unde avem nevoie. Cel de-al treilea aparat care a intrat în dotarea spitalului ajută pacienții care au nevoie de recuperare după accidentele vasculare. O folosim pentru recuperare, pentru accidentele vasculare cerebrale, deci sechele post-accident vascular cerebral. Este mult mai eficientă pentru că are anumite funcții care îndeplinește acele cerințe ale pacientului și ale pentru recuperare. Astfel, cei peste 1000 de pacienți care vin anual la baza de tratament din cadrul unității medicale, dar și alți peste 550 de mehedințeni care se internează aici anual, beneficiază acum de cea mai modernă bază de tratament din județ. Mulțumesc colegilor mei consilierii municipali liberali pentru că m-au ajutat în obținerea acestei sume necesară bazei de tratament de fizioterapie. De altfel, mulțumesc tuturor consilierilor municipali pentru că această sumă a fost votată în unanimitate. Avem o adresabilitate de peste 1500 de pacienți anual, 1500 de pacienți cel puțin care beneficiază de servicii medicale de fizioterapie în cadrul bazei noastre de tratament. Și când spun 1500 de pacienți, mă refer atât la pacienții internați, cât și la pacienții care sunt tratați în ambulatoriu. În ultimii 2-3 ani, anual, am îmbunătățit, să spun așa, aparatele, le-am luat noi, însă mai erau nevoie de încă 3 aparate pe care le-am achiziționat. Iată, avem o promisiune îndeplinită. Anul acesta, la începutul anului, alături de consilierii locali ai Partidului Național Liberal, am propus alocarea sumei de 1.200.000 de lei către Spitalul CFR în vederea dotării acestuia din urmă la compartimentul de recuperare, medicină fizică și balneologie cu o aparatură nouă de ultimă generație. Ceea ce mă bucur este că anul acesta este primul an în care Consiliul Local finanțează sistemul sanitar din municipiul Drobeta Turnu Severin, în condițiile în care până anul acesta primăria niciodată n-a finanțat sănătatea. În decurs de doar câteva luni de la acordarea acestor bani, iată că Spitalul CFR, conducerea Spitalului CFR a reușit achiziționarea de aparatură modernă de ultimă generație pentru a dota acest compartiment din cadrul Spitalului CFR. Investițiile în sănătate nu se vor opri însă aici, întrucât reprezentanții unității medicale spun că în curând alte aparate ultramoderne, extrem de utile și de necesare pentru pacienți, vor intra în dotarea spitalului.